Generalul tăcea, iar această tăcere era mai enervantă decât orice strigăt. Ar trebui să spun ceva? La ce proiect ai lucrat în cadrul Siberia? Descifrarea cărții Apocalipsei. Poziția ta? Criptograf. Cuvintele Anei l-au influențat pe Dimitri. El nu va fi prea dur cu tine. Oameni mult mai în vârstă și mai experimentați decât tine nu au reușit să facă acest lucru după ani de muncă. De ce tu? Pentru că reușisem deja să traduc ceva. Chiar înainte să încep să lucrez la bază. I-am aruncat lui Dmitri o privire aproape ostilă. Cartea devenise foarte personală pentru mine, dar acum simțeam că vor să-mi o ia. În regulă să presupunem că este adevărat. Care a fost primul cuvânt tradus? Nu literele au fost descifrate primele, ci cifrele. Privirea lui a devenit mai pătrunzătoare. Abia acum începusem cu adevărat să-i stârnesc interesul. Aceste informații erau clasificate și accesibile doar celor de la vârful Siberiei. Ceea ce înseamnă că nu mint. Bărbatul a oftat, uitându-se la focul șemineului ce trosnea. Cain a spus că nu te-ai simțit bine la biserică. Ți-ai amintit ceva când ai văzut cartea? Imaginea pe care mi-am imprimat-o în minte mi-a reapărut în fața ochilor. Voiam să ating fiecare imperfecțiune a acelor pagini vechi și roase de timp, să le urmez pe fiecare și să pătrund în trecut. Eu mi-am amintit ceva. Era o noapte obișnuită. Am stat trează până târziu, lucrând din nou, a plecat asupra cărții întreaga zi. Generalul Lloyd a spus ceva sarcastic și s-a dus în biroul său, iar eu am continuat să descifrez. Nu este nevoie să-i spun nimic mai mult deocamdată. Ai lucrat cu generalul Lloyd? Biroul meu era chiar lângă al lui. Generalul voia să controleze totul până la cel mai mic detaliu. Deci da, am lucrat cu el. Înțeleg. Ai decis să spui adevărul. Se pare că ai început să ai încredere în Dmitri. Dmitri a tăcut pentru o clipă și apoi s-a uitat din nou la mine. Îți voi atribui un loc în echipă. Acum faci parte din asta, dar nu înseamnă că te cred. Nu știu dacă ascunzi tot adevărul sau doar o parte din el, dar cu cât mi-l spui mai repede, cu atât mai bine. Cum sună, niciodată nu se va întâmpla. Generalul s-a ridicat în picioare și a atins bărbia gânditor. Acum ești singura persoană de pe planetă care poate ajunge la capătul acestei probleme. Poate că apariția ta la ruptură este șansa noastră de salvare. Crede că în carte se află ceva despre creaturi? Salvarea echipei? A omenirii.